cum eu să ieșim la randevu. Îi place de mine că sunt bogat și am un acum. Mi-a zis-o gagii că mi-ești om, care are nevoie de un Sugar daddy, numai la VIP. Daddy, daddy, tu știi să mă tratezi, faci banii grame. Sugar daddy, numai la VIP. Daddy, daddy, tu știi să mă tratezi, faci banii grame. Don't tell him, you ain't, don't tell him, you ain't even gotta tell him, don't tell him, you ain't even, don't tell him, you ain't even gotta tell him, don't tell him. Know you say you're down with it, won't tell him how you hit the ground with it. Know you know I'm from Chicago, I act a fool, Bobby Brown with it. Nobody take me out though, you got gifts, bring them down to South Pole. Marathons up, put 'em out, don't you worry. Sit dog instant, gen. E ok? Hai să vedem ce preț îmi face el. Și zic imediat. Îți dau 40 și îmi dai 47. Merge? Da. Da. Da, merge. Dă-mi aici. Tu ești Face Jihad? Uitați băieți ce datorii îmi fac. O secundă și îți dau. Ok. Pe Discord că nu știa dacă sunt eu pe joc. Eu sunt pe joc. Și mai ai ceva? Deci ai 19 oni până acum. Și hai să vedem. Dacă mai ai ceva să ajungem la suma de 40. Ce facem ăsta? Pleci, mă? Mai ai ceva? Ah, ok. Și îți mai aduc imediat 11 oni, rămâi aici. Păi plus 11 oni fac 30. Ce mi-ai dat? Până acum. Stai mă, cât am zis? 19 oni? 19 oni? Plus 11? Da, fac 30 de ani. Stai puțin să dau schimbă caracter, că am lag. 2 secunde. Nu sunt 40 încă. Rege. Nu sunt 40 încă, turbozaur. UE matematică. Care, mă? Bă, 19 oni cu 11 oni. Bă, frate, sunt 30. Sunt 30. Mai scot o dată calculatorul dacă... Deci 3x diamant. Stai că scot imediat calculatorul. Îl calculăm pe desktop. 2 secunde să-mi dai și Yang-ul și îl calculăm pe desktop. Împreună, gen. Cu tot live-ul. Și ce mai era? Intră pe live. Intră pe live. Deci, 3 diamante. 3 diamante vin 3 ori 1,1, da? 3 ori 30, da? Plus 3x 3,5 ori 3 13 oni, da? Plus un on după ăsta. Mi-a mai dat și 11 oni cash. Da, eu sunt. Eu, așa. Mi-a mai dat și 11 oni cash, da? 14 oni am zis. Plus 0,7, 15,5 plus un Onyx pe care mi l-am mai dat, 0,5, 16 plus un cufăr profet 2,5, 18,5, 19, zi 19. Dar 19 nu fac... Da, am făcut. 19 oni alea și 11 oni cash-ul. Ce preț să faci și mie la astea? Fă și mie prețul de pe piață dacă poți mete în trader, să-mi iau și eu brățara, te rog. Dacă ai fi un dulce băiat. Fă-mi un preț la astea toate, te rog eu mult. Dacă ai putea să-mi iei prețul cel mai mic de pe piață, ai fi un dulce. Să fac și eu rost de brățară, gen. Ce zici, te-ai băgat la așa ceva? Te-ai băgat să-mi iau și o brățară?
Mă uiți că sunt neveu, frate, vorbesc în continuu, da. Calculele mele erau pe rând, atunci să zicem, atâta momentan 30 de unde vine? 30